acasă la el a ajuns și echipa Vorbelor Bune, acum 3 ani. L-am surprins pe Iurie Sadovnic pe Mal de Nistru, acolo unde a găsit inspirația pentru cele mai frumoase piese din cariera lui. Să revedem acel reportaj. Cât trăim pe acest pământ, mai avem un lucru sfânt. O câmpie, un sat natal, o clopotniță pe deal. Oriunde ar fi călătorit Iurie Sadovnic, locul și satul natal l-au ademenit mereu acasă. S-a născut în preajma Cotului Jurii, acolo unde încă se mai păstrează tradițiile, iar râul Nistru ascunde adevărate opere ale naturii. Satul de partea cealaltă din Transnistria se numește Jura. În acest sat m-am născut eu cândva la 14 decembrie 1951, într-o zi și într-o lună cu Nostradamus. Iată, de la satul ăsta, de la Jura, direct. E satul lui domnul Doga, Mocra. Aceste locuri meoritice l-au inspirat încă de mic copil să scrie și să cânte cele mai frumoase versuri despre Moldova. Cu un copil aici rămâne unul la unul cu natura, cu undiță și cu natura. Și dacă el înzestra de la Dumnezeu un viitor, să spunem, dar eu învățam de cum acordeonul pe anul 67, deci cântam și vroiam să fiu deci muzician, ca toți copiii vroiam să fiu și pilot. Când rămâi singur cu natura, vrei, nu vrei, începe a îngâna ceva. Dar noi mai aveam și câte o muzicuță cumpărată de asta, așa, vai din dânsa, sovietică, făcut așa, dar scoteam noi note din ea. Un fluieraș aveam făcut de oameni din sat. Da, și inspiră, cu adevărat. Își aduce aminte cu dor de locurile și timpurile petrecute pe malul Nistrului. Aici, după cum vedeți, și lebede, și pelicani, și rațe, și multe orătenii sunt aici. De mici copii, noi am fost înconjurați de lebede, chiar câteodată când puteam, când notam, veneam pe partea cealaltă cu băieții, apoi treceam la jumătate de metru de lebede. El se uitau la noi și cineva îl pălea peste umăr, așa, cu ciocul. Acolo, unde este papura, acolo sunt... Poți să treci cu calul până la burtă, apa. Fiecare dintre noi păstrează în suflet amintirea locurilor în care s-a născut și a crescut. Cât dureane vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ.